Seria Regăsirea puterii interioare, capitolul Când înțelegi paradoxurile relaționale. Episodul 2. De ce apropierea activează retragerea? Există un moment în multe relații care pare imposibil de înțeles. Nu este începutul, nu este nici finalul. Este acel spațiu dintre, când lucrurile încep să devină reale. Nu doar interesante, nu doar promițătoare, ci reale. Când conversațiile nu mai sunt superficiale, când prezența nu mai este întâmplătoare, când începi să simți că celălalt te vede, nu doar te observă. Și pentru o clipă totul părea să se așeze, dar exact acolo ceva se schimbă. Nu brusc, nu evident, ci subtil. Un pas înapoi, o tăcere mai lungă, o distanță care nu era acolo înainte. Și apare întrebarea, ce s-a schimbat? Pentru că la suprafață nimic nu pare diferit și totuși totul se simte diferit. Și poate că pentru mult timp ai crezut că acel lucru are legătură cu tine, că ai spus prea mult, că ai fost prea deschis, că ai făcut ceva care a schimbat dinamica. Dar uneori nu este despre asta. Uneori apropierea nu creează siguranță, creează activare, pentru că apropierea reală nu este doar confort, este expunere, este locul în care nu mai poți controla cum ești văzut, nu mai poți regla distanța, nu mai poți rămâne doar la suprafață. Și pentru unii oameni acest spațiu nu este familiar, nu pentru că nu și-l doresc, ci pentru că nu au învățat să stea acolo. Pentru că apropierea în trecutul lor nu a fost sigură, a fost imprevizibilă, a fost condiționată, a fost dureroasă. Și atunci când ceva începe să semne cu apropierea reală, nu apare liniște, apare alertă, nu conștientă, nu formulată în cuvinte, dar simțită, ca o nevoie de a crea spațiu, de a reveni la control, de a merge mai departe. Și astfel apare retragerea, nu ca respingere, ci ca reglare. Un mod de a reduce intensitatea, un mod de a nu intra într-un teritoriu pentru care nu există încă resurse. Dar pentru celălalt, asta nu se simte ca reglare, se simte ca pierdere, ca lipsă, ca distanță, ca nesiguranță. Și aici se creează unul dintre cele mai dureroase paradoxuri. Unul se apropie pentru că simte, celălalt se retrage pentru că simte. Aceeași emoție, două reacții diferite. Și niciuna nu este neapărat greșită, dar împreună creează confuzie, pentru că nu mai știi ce este real, apropierea sau retragerea. Și poate că amândouă sunt, pentru că ceea ce vezi nu este lipsă de interes, este lipsă de capacitate de a susține ceea ce se deschide. Și această înțelegere schimbă ceva profund, nu pentru că face lucrurile mai ușoare, ci pentru că le face mai clare. Nu mai vezi retragerea ca pe o judecată despre tine, o vezi ca pe o limită a celuilalt. Dar aici apare o altă întrebare, una mai tăcută. Ce faci cu această claritate? Pentru că a înțelege nu înseamnă automat a putea rămâne. Nu înseamnă că nu doare, nu înseamnă că devine ușor, înseamnă doar că vezi. Și uneori a vedea este mai greu decât a spera. Pentru că nu mai poți crea povești care să te liniștească, nu mai poți spune se va schimba, nu mai poți ignora ceea ce este deja vizibil și atunci rămâne alegerea. Nu dacă celălalt se va apropia, ci dacă tu poți rămâne într-un spațiu în care apropierea și retragerea coexistă. Și dacă acel spațiu este unul în care te regăsești sau te pierzi. Pentru că nu toate conexiunile care se simt profund sunt și sustenabile. Și aceasta este una dintre cele mai dificile înțelegeri. Nu pentru că nu există, ci pentru că nu poate fi trăită în forma în care ai avea nevoie. Și uneori, adevărata maturitate nu este să înțelegi de ce celălalt se retrage, ci să vezi dacă tu poți rămâne fără să te abandonezi pe tine.